Salutare! Astăzi fac un episod pe Minecraft. Imediat apare butonul. Nu, că după aia pică acolo. Atunci ne jucăm o hartă. Mai 5 minute am tăiat filmare, nu? Da, așa. Uite, uite mă dau. Haide. Așa. Mai 5 minute pe harta asta. Încercăm să fac ceva, cel mai fain lucru pentru prietenii mei. Nu? Dacă vreți, intru pe ceva în setări de pe Minecraft și pun pe modul 1.21. Dacă vreți să pun pe asta, ia uitați aici. Au. Uite, vă place? Asta e spatele, dar fața... Asta e modul de să fie primul primar din orașul ăsta. Pleacă, măcarule! Hai să facem unde e primarul orașului. Adică, na. Aoleu. Bun, deci facem primăria orașului. Cum să se numească orașul? Prins, da? Dar nu de acolo, de jos. Sau? Nu mai prinde de jos, că aici în coajă. De ce să mă prins de pe aici? Hai, să stau pe spate, ne? Nu, că așa de la mine. Bine, stai, Nu. E nașpa jocul ăsta. Hai să ne jucăm un alt joc. Hai, prietele mie, da? O să vă plată. Imediat, ai tabel. Unu, doi, trei. Nu. Hai să pune. Hai că mă dau cu spate. Da! Te prind? Nu, nu. Pe bune. Ușor a fost. Le tram, altorito. Ce? Da, ce ai? Deci te-ai videoclipul ăsta. Pe tine nu te interesează ce fac ei. Pe tine te interesează altceva. Discută strict despre aia. Nu te interesează relația lor. Mami, nu așa. Tu urcă pe... Dacă mă dau, mă dare fundul, înțelegi? Înțelege, când mă dare fundul de la ăla.
Hai să încep. Three, two, one, go! Da, lupta se vede ușor cu mine. Da. Nu prea mai bine asta, nu știu de ce. Ce mă... N-am fost atentă. Nu pot să fac. Iată, ne jucăm. Stop. Dar ce are reclama asta cu mine? Ia. Ai ce tot are jocul? Bagă multă reclamă, nu? Da. Nu știu cum. Mă stă pe telefon aici. Hai, vină! Care face episod pe YouTube? Vină la joacă! Dar lasă-mă să fac episodul. Ce faci? Tudor, vreau cu motor, bă. Da, Alex, eu, ce faci? Am head. Ce trebuie prin toate? Hai, vezi? Ai dale hack modul. Da, nu văd cineva. Luca! Cine? Luca l-a băgat. Altcineva. Nu știu unde. Pe nume Luca. Luca e hacker. Nu Luca, și altcineva. Luca a făcut asta. Da. Numai că nu la Luca. Luca! E să vezi. Poți să fii prin orice. Păi, aici nu mai fost. Aici a fost ce mai greu nivel. Atacă dată. Tuta. Tuta. Cum mă măliga ta? Mare În rănică. gură. Tuta. Ca poasta. Nu ca și eu băgat. M-a picat Nissan. Nici am, ia. Că poți să ridic asta. Băi! Nu! Mă dos de luce. Uite mai tare. Nivele noi. Mai trebuie mai vreo două. Mai vreo două bănări. Ai grijă al tuți. Cu o mână.